tuturor! Eu sunt Melissa, iar astăzi vreau să vă reprezint casa noastră. Pentru că s-au întâmplat câteva mici schimbări și e foarte drăguț. Voi începe cu dormitorul, care arată cam așa. Aici avem un fel de dulăpior în care ne ținem noi jucăriile. Avem această jucărie foarte mare, un omuleț, un papițoi și o fetiță. Aici este laptopul meu. Așa, și iar în spate am o pernuță și niște floricele. Aici sunt animalele mele de companie. Iar aici am o noptieră cu ceas și cu telefon și patul cu pernuță. Ok. Acesta e dulapul, iar aici se deschide. Ok, aici am niște elastice și niște coliere. Iar aici am niște cercei și o florcică. Ok, în dulapul acesta am plăpimiara. Iar în acesta am mai multe fundițe și alte chestioare. Nu vreau să deschid că... Apoi mergem în bucătărie. Aceasta e. Aceasta e masa pe care mâncăm. Iar aici este o fotografie. Foarte drăguță și mare. Acolo avem câteva fructe. Aici e frigiderul. În dulapiorul în care ne ținem fructele. Nu e ceva genul frigider. Aici avem un mini frigider în care ținem legumele sau astea. Nu prea ne le folosim, dar da. Aici avem farfurioarele, ca de obicei. Ok. Apoi, aici sus am căpșuni, un compot, un suc de căpșuni sau dulceața ce vreți. Și aici avem de caise. Aici un mini jucărie și un ceas, care indică oră. Aici avem aragazul și câteva cutite și așa. Aici sus avem niște... cum se cheamă, farfuriale mai mari, tăvițe, așa le zic. Aici am cuptorul cu micro. Unde? Da. Avem și cuptor aici. Așteptați puțin să deschid. Ok, l-am deschis așa. În interior se deschide foarte greu și preferăm să lăsăm doar așa închis, puțin de formă. Ok, aici apăs pe buton și cântă, dar nu mă interesează. Un omuleț, geam și un ceas. Aici avem un telefon. Așa e. Și da, să-l punem pe loc. Și răvinetul. Apoi mergem în baie. Acesta e baia cu o oglindă. Și aici am unde țin să pun și prosopul. Am un prosop și de tesut, cada cu apă și chiveta. Ok, acesta a fost videoclipul. Vă rog frumos, abonați-vă la canalul meu, dați un like și un share să vadă și prietenii, plus subscribe. Vă aștept în noi videoclipuri. Aș vrea să-mi spuneți ce videoclipuri ați vrea să fac, ce video nou ați vrea să fac. Ok. Dacă să veniți și voi cu niște mici idei, deci, da, nu uitați, sunt Melissa și vă aștept în noul meu clip. V-am pat! Pa, pa!